din păcate, aceștia sunt ultimii bani pentru țigări vărsate. Acesta este ștecherul multifuncțional, made în România. Românul nu are bani să-și cumpere o mașină întreagă, așa că și-o ia pe bucăți. Ușa, și în cele din urmă și roțile. Afișe peste tot că este criză. De ce a cheltui bani pentru un produs nou când am putea îl crea noi însă? Convenabil și economic. N-a avut bani pentru o tunsoare completă, așa că jumătatea a fost un succes. Da, se pare că mălaiul scump nu prea se vinde. Nici vopseaua nu prea se cumpără. Un marker este necesar. Da, câinii adoră berea pe timpul de criză. Și motocicleta este o invenție fabuloasă. Pălăriile cam greu de găsit, dar ne descurcăm noi. Nu e problemă. Porci săracii nu prea avem ce să le dăm. Dar noi alergăm după money, după bani. Da.